Săptămână foarte importantă pentru piețele financiare. Jerome Powell, șeful Rezervei Federale din Statele Unite, va anunța mâine, începând cu ora 8, ora României, decizia pe dobânda de referință. Un moment important care, desigur, va mișca piețele financiare. De ce această dobândă este importantă? De ce avem mișcări pe piețele financiare? Care este dinamica dintre Donald Trump și Jerome Powell în momentul de față? Vom discuta în acest video. Dacă vă place, desigur, puteți apăsa butonul de like. Ducem și noi acest video la 2000 de like-uri, ar fi excelent. Desigur, dacă vă place ce auziți până la final. Desigur, aveți și butonul de subscribe dacă sunteți noi aici. Numele meu este Daniel Niță, fac asta de peste 8 ani de zile. Vorbesc despre piețe financiare, despre macroeconomie, despre economie geopolitică și le îmbin într-un aspect destul de plăcut pentru începători, dar și pentru cei mai avansați. Așa că, hai să trecem la treabă, să vedem de ce această dobândă de referință este importantă și de ce din ce în ce mai multă lume începe să afle de Rezerva Federală, de dobânzi de referință, de Donald Trump, de Jerome Powell și de ce sunt importante toate aceste aspecte pentru noi personal, dar mai ales pentru cei care investesc în piețele financiare. Bun, hai să începem aici. Putem să vedem, acesta este Donald Trump, președintele poate favorit sau mai nefavorit al planetei în momentul de față, deoarece face poate și chestii bune și mai puțin bune. De exemplu, astăzi se întrunește cu Vladimir Putin într-un apel telefonic pentru a vedea dacă oprește sau nu războiul din Ucraina și ajung acolo la o înțelegere. În dreapta aici îl vedem pe Jerome Powell, șeful Rezervei Federale. E aici de ceva ani de zile șef la Rezerva Federală. A mai fost și mandatul precedent al lui Donald Trump, iar știm foarte bine că în 2020 a tăiat dobânzile la zero cu acel COVID prin care desigur am trecut toți, care au impactat foarte, foarte mult piețele financiare. Deci cei doi aici trebuie să știm în prima fază ce vrea fiecare. Înainte să începem asta, înainte să începem discuția un pic mai largă, ce vrea Jerome Powell și ce vrea Donald Trump și de ce se bat un pic cap în cap în momentul de față, hai să vedem care este probabilitatea pentru a tăia sau nu dobânda de referință la ședința de mâine, pe care desigur o vom privi împreună. Dacă sunteți mâine la ora 7:30, 8 vom începe live cu câteva minute înainte de decizia Fed. Vom asculta și desigur la 8:30 ora României ce va spune și Jerome Powell, deoarece asta probabil va fi mai important. Bun, dacă ne uităm aici avem probabilitatea de 99% pentru ca Jerome Powell să lase dobânda de referință la 4,5%. Și asta cel mai probabil nu o să fie o surpriză majoră pentru piețe și nu o să fie motivul pentru care piețele vor urca sau vor avea corecții mâine la această decizie. Alți factori vor intra în joc despre care vom discuta un pic mai târziu, dar e bine de menționat să știm ca mâine oamenii să nu aibă vreo surpriză, să spună că wow, Jerome Powell va tăia sau cumva va urca dobânda de referință. Nu, cel mai probabil, în probabilitate mare, o va ține la același nivel. Bun, acum, de ce o ține la același nivel? E foarte bine de menționat. Ei bine, Jerome Powell vrea foarte, foarte puternic ca inflația să se întoarcă înapoi la 2%. Inflație care știm foarte bine și ne uităm aici pe grafic, putem să vedem CPI-ul cu verde s-a dus până la 9,1% când dobânzile erau foarte scăzute. Iar Jerome Powell a ridicat dobânzile de referință pentru ca această inflație să corecteze, ceea ce s-a întâmplat. Putem să vedem aici că dobânda de referință care este cu negru, această linie de aici, a tot urcat, în timp ce inflația toată, dacă ne referim și la core CPI și la PCE și la core PCE aici, a avut corecție. Chiar dacă ne uităm la PCE, foarte, foarte aproape de target, dar nu este suficient. Jerome Powell vrea și core CPI și cu CPI să se întoarcă înapoi la zona de 2% pentru a mai scădea aceste dobânzi de referință. După cum vedem, am început scăderea aici pe dobânzile de referință de pe la 5,5% pe la 4,5%, dar acum de câteva luni de zile vedem stagnare aici și nu mai vedem tăierile respective. De asta poate și piețele cumva au stagnat sau au mers un pic în jos. Desigur, sunt și alți factori despre care vom discuta mai târziu, printre care și acele tarife impuse de Donald Trump de când a devenit președintele Statelor Unite, ok? Dar putem să observăm aici dinamica destul de bună. De ce se uită foarte mult
Jerome Powell la core CPI și nu simplu la CPI, putem să vedem aici că exclude prețul energiei, acest core CPI, care e destul de important și este un factor important pentru Jerome Powell, și al mâncării. Deci exclude mai multe lucruri și cumva este mai aproape de o inflație reală decât CPI simplu, care include mult mai mulți factori. Ok, bun. Dar trebuie să știm de ce, trebuie să știm cum arată, trebuie să știm cum a evoluat această dobândă de referință, care a urcat foarte, foarte puternic de la începutul lui 2022, care desigur a acumulat și cu un top pe partea de cripto, în care am văzut corecții foarte, foarte masive în 2022, ceva revenire aici în 2023, chiar și 2024, când cumva am avut un platou în ceea ce înseamnă aceste dobânzi de referință. Putem să vedem multe luni de zile aici, am avut stagnare pe dobânda de referință undeva spre zona de 5,5% și apoi am început un pic aici aceste tăieri. Pe aceste tăieri, desigur, știm foarte bine, Bitcoin a făcut peste 100.000 și am avut și un mic raliu și în ceea ce privește altcoin-urile, iar piețele financiare clasice au făcut all-time high după all-time high. Dacă ne uităm la S&P 500, dacă ne uităm la Nasdaq, dacă ne uităm la toată bursa americană, a urcat destul de frumos în perioada asta în care am avut stagnare, chiar și pe zona de tăiere. Dar pare că pe zona asta de aici mai incertă economic, pare că lucrurile nu mai arată atât de bine. Acum, dacă ne întoarcem aici, deci ce vrea acest Jerome Powell pe care îl vedem aici, da, ce vrea domnul ăsta cu ochelari? Am zis mai devreme, vrea inflația înapoi la zona de 2%, vrea ca cetățenii americani să trăiască mai bine, să-și permită mai multe lucruri, da? Deci asta vrea el. Acum, desigur, celălalt pe care îl vedem aici, Donald Trump, ar vrea cumva ca aceste dobânzi de referință să scadă, deoarece nu poate menține și piețele ridicate, nu poate să menține și economia intactă dacă te împrumuți la dobânzi atât de mari. Deci el ar vrea, și a zis asta destul de clar Donald Trump, că aceste dobânzi trebuie să pice. A mai zis desigur că și inflația trebuie să scadă. Acum, Donald Trump punând acele tarife, care multe dintre ele vor intra din nou în vigoare pe 2 aprilie, tarife reciproce între țări, adică exact ce au celelalte țări va pune și Statele Unite, atunci inflația ar putea avea un mic avânt. Și o să discutăm un pic despre inflație și de ce acest domn de aici, Jerome Powell, are PTSD, adică el e la fel de stresat cum suntem noi în momentul când piețele pică, da, că nu-și mai revin niciodată, așa e și el stresat în legătură cu această inflație. Vom discuta un pic mai târziu despre asta. Întorcându-te la Donald Trump, aici ce vrea el? Vrea un dolar mai slab, ca să poată să fie competitiv pe piața externă de comerț, ceea ce l-are în momentul de față punând aceste tarife, dar la polul opus vrea și dobânzi mai scăzute. De ce? Păi hai să ne uităm un pic aici la datoria SUA, pe care o puteți vedea și voi. Puteți să dați copy-paste la acest link pe care îl vedeți aici sus și puteți vedea 36 de trilioane în datorie în momentul de față Statele Unite. Putem să vedem că avem și un Dodge Clock aici undeva la 214 miliarde și cât a salvat momentan. Dodge, știm foarte bine, acest departament important care este șeful ăsta Elon Musk, încearcă să taie din acest deficit, da? Încearcă cumva să taie din această cheltuială masivă pe care o are Statele Unite cu guvernul și putem să vedem până acum cât a salvat vreo $1908 pentru fiecare cetățean. Asta ne spune acest ceas pe care îl vedem aici. Ce mai e important, acest US Federal Debt to GDP Ratio, foarte important, da? Cât este datoria din PIB, ca să o traducem pe românește, momentan e undeva la 122%. Și aici vin analiștii și spun că orice acest indicator care trece peste 77% e cumva în pericol să-ți aducă stagnare economică. De asta mulți analizi zic că cumva situația Statelor Unite pe partea economică merge spre zona de stagflație, da? Stagflation, ați mai auzit asta? Un fel de stagnare economică care n-ar fi excelentă pentru niciun fel de economie. Ca să vă faceți așa o idee, un tip de economie care a fost în stagnare este economia japoneză. De ce? Putem să vedem aici că au acest debt to GDP ratio la 216,3% și știm foarte bine că bursa lor americană o
lungă, bursa lor japoneză n-a mai făcut un all-time high de foarte, foarte mult timp decât acum recent, dar 30 de ani nu prea a mai mișcat absolut nimic, ceea ce este important de menționat. Okay? Acum ușor și-a început să-și revine să facă și Nikkei, bursa japoneză, noi maxime, dar de asta este important. Acum, de ce vrea cumva acest Donald Trump aceste dobânzi mai jos? Ei bine, trebuie să refinanțeze din această datorie pe care o vezi aici, da? Și ca să refinanțeze această datorie la niște dobânzi foarte mari, am văzut că și randamentul obligațiunilor de 2 și 10 ani pentru Statele Unite sunt foarte, foarte ridicate în momentul de față, combinat cu această dobândă de referință care este la 4,5, refinanțarea acelei datorii care poate să fie undeva la trilioane, nu se știe exact, e foarte greu de calculat și când expiră acea datorie, da, și când trebuie refinanțată, dar cumva se speculează că ar fi în câteva trilioane și ar vrea într-un fel Donald Trump să o refinanțeze la dobânzi mai mici. Cum face asta? Ei bine, a avea 3 opțiuni ca să-l forțeze pe Jerome Powell să taie dobânzile, deoarece este cumva o luptă între cei doi în momentul de față. Una, era să ducă inflația în jos, nu? Am vorbit mai devreme, dacă ne întoarcem aici, trebuia să ducă inflația la target. Dacă ducea inflația la target, atunci Jerome Powell ar fi tăiat, nu? Că nu era nebun să zică, ok, știi ceva, Fed-ul vede în momentul de față că inflația pică, noi să fim mai târziu decât trendul. Nu, ar fi tăiat, asta e destul de clar, cum au tăiat și aici în timp ce inflația cumva a picat și era în picaj, acum inflația e un pic în stagnare în momentul de față. Deci asta era o chestie, trebuia să ducă inflația. Acum nu mai poate să facă asta imediat, având în vedere că a pus acele tarife. Partea a doua, trebuia să ducă șomajul mai sus, nu? Pentru că dacă piața muncii suferă, atunci îți dai seama că toată economia suferă, inflația va pica și ea, piețele vor pica, oamenii nu vor mai avea bani pentru cumpărături și toate cele, da? Putem să vedem aici că totuși 4,1 este un nivel acceptabil pentru șomaj în Statele Unite, a fost chiar și 4,2, a avut o corecție de 4 undeva luna precedentă și acum datele pe februarie au fost undeva la 4,1, deci nici asta n-a putut să o rezolve. Acum, desigur, acest război al tarifelor pe care l-a început duce și la corecția piețelor și asta era al treilea lucru pe care putea să-l facă Donald Trump ca să-l forțeze pe domnul ăsta să taie dobânzile, să corecteze piețele, cumva să te duci spre un crash pentru piețele financiare și atunci desigur dată ce intri în corecția respectivă, în crashul respectiv, vei duce și inflația mai jos, vei duce și șomajul mai sus. Șomaj desigur care, el încearcă, dar pe termen scurt e foarte greu să-l duci în sus. Încearcă cu acel departament Doge al lui Elon Musk să ducă șomajul un pic mai sus și cumva să-l forțeze. Dar pare că momentan niciuna dintre cele 3 teorii nu merge pentru Jerome Powell, deoarece inflația încă e sus, piețele încă sunt sus, adică piețele financiare încă sunt sus, deci momentan nu poate să-l forțeze, dar cel mai probabil se va întâmpla în perioada viitoare, deoarece asta vrea Donald Trump și probabil asta va găsi. Acum, piața speculează că vom avea 2 sau 3 tăieri, nu, de dobândă. De ce cred că poate Jerome Powell, și aici probabil piețele vor reacționa negativ, de ce cred eu că Jerome Powell nu va zice asta? Ok? De ce cred că nu va da hint că Fed-ul va tăia foarte, foarte puternic anul ăsta? De ce? Păi trebuie să mergem în 2019 ca să vedem asta. Bun, și Jerome Powell aici. În 2019 aveam o mică, ușoară urcare pe partea de inflație, dacă ne uităm aici. Acest articol este din 2019, pe data de 1 mai 2019 și zice aici Powell has people raising their eyebrows, adică cumva multă lume nu știa ce vrea să zică aici Jerome Powell și dacă este corect ceea ce zice. Și ce zicea? Zicea că inflația, exact v-ați prins, inflația este tranzitorie. Asta zicea Jerome Powell în 2019. Ei bine, nu a fost tranzitorie deloc. Inflația s-a dus de la 1,1 și ceva până la 9,1% și el nu a avut dreptate. Acum, întorcându-ne la cazul ăsta de aici, nu o să mai zică cel mai probabil că inflația este tranzitorie, deoarece are PTSD, cu toate că eu personal cred că este tranzitorie, probabil și Jerome Powell crede asta, dar privind istoricul, de data asta
asta nu se mai grăbește. Atunci în 2019 a și tăiat din dobândă, crezând că lucrurile arată bine, ceea ce nu s-a întâmplat, da? Desigur a venit COVID-ul care e ceva neașteptat, totuși nu a avut dreptate. Acum zici, băi, inflația pică, da, pică, dar totuși vine Trump cu aceste tarife, ce se întâmplă mai departe? Și o să fie interesant de văzut. Și o să ne uităm și noi aici la partea de proiecții economice, da? Ce va crede Fed-ul, ce va crede Jerome Powell cu comitetul lui, că nu este singur, despre aceste tarife, nu? Pe care le pune în momentul de față Donald Trump. Vom afla în aceste proiecții economice, care le vin o dată la 3 luni, ultima a fost în decembrie. Ei bine, asta probabil va mișca piețele financiare. Ce va crede Jerome Powell despre aceste tarife care se vor traduce în această economic projections, aceste proiecții economice ale Fed-ului. Asta probabil va mișca piața și o să mai fie ceva. Există și lucruri bune. Până acum am vorbit de lucruri un pic mai negative, adică Jerome Powell nu va da hint că va tăia prea mult, probabil asta se va vedea și în dot plot, adică în partea asta de economic projection, dar mai e ceva care ar putea fi destul de bun, mai ales pentru partea de asset-uri de risc, mai ales pentru altcoin-uri, mai ales pentru acțiuni un pic mai speculative. Dacă rămâneți aici, apăsați butonul de like, vă voi arăta imediat. Ok? Bun. Deci, asta e important, o vom vedea și pe asta mâine, tot la ora 8 ora României, da? Vom vedea asta. La ce ne uităm? Păi ne uităm la Federal Funds Rate aici. Asta era proiecția din septembrie, putem să vedem proiecția din septembrie pentru 2025, ne uităm pe culoarul ăsta, era undeva la 3,4, adică mai multe tăieri, cea din decembrie de aici, 3,9. De asta poate și piețele au reacționat un pic mai negativ după, deoarece nu atât de multe tăieri de dobândă cât s-ar fi așteptat piața. Din nou, e important de văzut aici dacă rămâne această proiecție la 3,9 sau nu, sau ea cumva o să scadă sau o să urce. Dacă o vedem aici pe 2025 un 4%, 4,1, atunci probabil piețele vor reacționa negativ, deoarece cumva Fed-ul se gândește să nu taie, cu toate că opinia mea e că va tăia, deoarece domnul ăsta de aici pe care îl vedem, Trump, va face tot posibil ca să ducă, v-am zis de ce, trebuie să refinanțeze din datoria respectivă, vrea cumva să ducă investitorul în ideea în care să iasă din equities, adică să-ți forțeze un crash pe termen scurt. Și o să ne uităm imediat ce zice Bessent, imediat, șeful trezoreriei SUA. O să ne uităm un pic la asta. Vrea să iasă un pic din equity, să intre în bonds, da, în obligațiuni, și randamentul, odată ce investitorii intră în bonds, în obligațiuni, randamentul lor scade. Asta ar vrea Trump în momentul de față, ca cumva să echilibreze economia și apoi să pregătească de un nou ciclu de urcare. Dar revenind aici, putem să vedem, da, asta o să fie important de văzut, dacă suntem în 3,9 sau sub. Dacă o să fie sub, probabil piețele vor fi foarte fericite. Dacă va fi peste, piețele nu vor fi fericite. Nu cred că Jerome Powell va pica sub 3,9 aici, având în vedere situația în care ne aflăm în momentul de față cu aceste tarife. Mai important, pe urmă, PCE și Core PCE, la fel, la partea de inflație vom vedea ce crede Jerome Powell aici despre aceste tarife. Clar, până acum n-ați zis cu subiect și predicat dacă cumva duc la inflație sau nu aceste tarife. Ei bine, vom vedea aici ce crede comitetul lui și ce crede Jerome Powell despre aceste tarife. Putem să vedem, în decembrie am avut 2,5 aici și spre deosebire de septembrie care era 2,2. Deja cumva Jerome Powell ar fi aproximat că inflația va avea o mică urcare și Larry Fink a zis că probabil inflația va avea ceva urcări aici. Ok, bun. Desigur și unemployment rate-ul care la 4,3, vedem ce zice Jerome Powell și de asta. Aici am avut o corecție din 4,4, cumva să aștepta să fie lucrurile mai bune. Hai totuși să vedem aici că a fost întrebat și Donald Trump despre piețe, dacă vine crash-ul, dacă nu vine crash-ul și toate cele. Hai să vedem ce a zis aici secretarul trezoreriei Bessent. Vedem ce a zis și revenim imediat, ok? Bun, și vă traduc. You never can predict the future. Asta e Vance. Mr. Secretary, can you guarantee the American people here and now that there will be no recession on President Trump's watch? Chris, you know that there are no guarantees. Like who would have predicted COVID, right? So I can predict that we are putting in robust. Aici l-a întrebat dacă există garanții pentru să nu avem o recesiune și desigur a zis că nu există garanții pentru acest lucru și n-ar avea cum să dea o garanție că nu vine o recesiune. Hai să vedem mai departe.
policies that will be durable, and could there be an adjustment? Because I tell you that this massive government spending that we'd had, that if that had kept going, we have to wean our country off of that. And on the other side, we are going to invigorate the private sector. I had a meeting with small bankers last week, and they are ready to start lending. Yeah. And I can tell you that Main Street is going to do well. So what exactly do you mean when you say adjustment? Could that potentially lead to a recession? There's no reason that it has to, but I can tell you that if we'd kept on this track, what I could guarantee is we would have had a financial crisis. Mm-hmm. I've studied it, I've taught it, and if we had kept up at these spending levels, that everything was unsustainable. So we are resetting, and we are putting things on. Ok, ce a zis aici? A zis că ar fi putut garanta, dacă nu ar fi oprit cheltuielile, ok, că o recesiune și o criză economică majoră s-ar fi întâmplat. Adică cum privește Trump și administrația în momentul de față, hai să ne întoarcem aici, da? Cum privește în momentul de față Trump aici cu administrația e că dacă am fi continuat și n-am fi cumva încetinit această urcare și pe bursa americană, și pe economie, și pe toate cele, dacă Trump n-ar mai fi pus aceste tarife, am fi avut un blow of top, nu? Pe piețe, pe tot, dar apoi ar fi urmat o criză financiară majoră. Ei bine, ei asta încearcă să evite. Asta ca să fie clar pentru toată lumea și a fost destul de clar din ce a zis aici secretarul trezoreriei Bessent, da? Deci dacă nu ar fi făcut aceste lucruri, dacă nu ar fi încetat cheltuiala, ar fi ajuns în colaps și într-o mare criză financiară. Adică probabil ăștia toți au zis Trump, bă, dacă nu facem asta, da, piețele se duc, dar totuși peste un an de zile o să vezi lucruri foarte, foarte negative și încearcă într-un fel să reabiliteze, să dea un reset, exact cum a zis aici Bessent. Bun, informație bună până acum, zic, în ceea ce privește la ce am putea vedea mâine de la această ședință. Bun, ce ar mai fi aici? Ar mai fi câteva lucruri, desigur tarifele care pe 2 aprilie intră și cele reciproce și probabil vom avea mai multă claritate. Bessent a anunțat că nu vor fi neapărat 25 cu 25, adică adăugate aceste tarife, ceea ce ar putea fi un pic benefic, dar vedem impactul. Impactul ar putea aduce ceva inflație pe termen scurt, dar dacă vine acea corecție, omul oricum, cetățeanul american nu o să mai aibă bani să cumpere la nivelul respectiv, nu știu, ouăle la $7, apropo că au picat prețul la ouă în ultima perioadă și în Statele Unite, dar să zicem, sau la avocatul dacă ar urca la $3, nu o să mai poată să-și permită cetățeanul american, atunci prețul va pica. Deci e cumva, vedem ce zice Jerome Powell, dar nu cred că va fi atât de importantă partea asta de tarife în ceea ce privește inflația pe termen lung. Pe termen scurt ai mai putea avea ceva volatilitate. Ok, bun. Mai o chestie și închem cu asta aici, în ceea ce privește acest video, deoarece e un pic lung, e asta. Și asta va muta piețele. Deci avem două lucruri clare care vor muta piețele. Avem asta, avem proiecțiile economice și desigur avem Will Fed end quantitative tightening before May. Fedul va opri scoaterea banilor din economie până în mai. Ei bine, ce vedem aici e faptul că avem probabilitate de 100%, ceea ce este foarte ciudat dacă mă întreb pe mine, dar da, cred că până în iunie cel mai probabil Fedul va opri acest quantitative tightening. Asta nu înseamnă quantitative easing, adică introducerea lichidității noi în partea asta de piețe și în partea asta financiară, în niciun caz, dar măcar un hint de la Jerome Powell, adică dacă ar fi întrebat opriți quantitative tightening și zic ok, știi ceva, ne-am atins targetul, oprim scoaterea banilor din circulație, atunci ar fi foarte bun pentru asset-urile de risc, inclusiv Bitcoin, Ethereum, dar altcoin-urile în general, ok? Dar și acțiunile un pic mai speculative. Cred că o va spune, nu cred că o va spune cu subiect și predicat, dar cred că va zice că e o șansă destul de bună să se întâmple. Și asta poate să fie partea benefică din toată treaba asta de aici. Să avem probabil la ședința de mâine pe care vă invit pe toți, undeva la ora 7:30, probabil ora României, vom începe de data asta cu jumătate de oră, vom avea o prezentare mai stufoasă decât asta pe care o vedeți aici despre eveniment ca de fiecare dată, totul live, fără promptere, fără nimic, cum e și în momentul de față. Ok, vom analiza reacția piețelor, vom analiza pe Jerome Powell și tot ce se întâmplă.
Dar cred eu aici că e o șansă ca Jerome Powell să zică asta și cumva vom avea două chestii care se bat cap în cap. Vom avea probabil faptul că Jerome Powell are PTSD de la inflație și nu va zice că va tăia mai mult până când nu vede inflație la 2% și probabil va zice că inflația nu este în target, ok, și nu știe dacă vede corecții. Probabil vom avea o ajustare pe partea de inflație un pic mai sus, având în vedere aceste tarife, probabil va fi întrebat de mai mult timp, dar pe de altă parte probabil Jerome Powell va fi și un pic dovish în materie de quantitative tightening. Cam asta aici, să-mi spuneți și opinia voastră în comentarii. Ce credeți că vedem mâine de la Jerome Powell? Cum vor reacționa piețele? Eu zic că va fi o reacție un pic împărțită, mai ales la început nu va avea niciun fel de reacție la ora 8 atât de mare până când oamenii își vor da seama de aceste proiecții economice și ce va zice Jerome Powell. E posibil să ai o mică corecție la ora 8 pentru că în mare parte o să vedem proiecțiile economice care probabil nu or să fie atât de bune aici, probabil o să vedem un 3,94, rămâne de văzut unde vede Fed-ul. Interesant dacă cumva Fed-ul vede probleme mai mari și atunci zice ok, vom tăia mai mult, dar rămâne de văzut, ok? Ce credeți voi despre toate astea? Ce credeți că se va întâmpla mâine? Credeți cumva că Jerome Powell face o surpriză și va zice că oprește quantitative tightening sau cumva scade dobânda de referință, ceea ce acolo cred că este exclus? Să vedem ce zice și despre tarife și ce alte lucruri mai adaugă Jerome Powell la conferință. Îl văd și dovish și hawkish mâine, îl văd într-o primă parte un pic hawkish și într-o a doua parte un pic dovish, cel puțin așa îl văd. Pentru cei care sunteți noi și nu înțelegeți hawkish, înseamnă că e un pic agresiv pe politica monetară, bearish, adică negativ, iar dovish este porumbel, adică e un pic mai relaxat, să zicem așa. Zic eu că nu o să fie atât de rău, cel puțin speech-ul lui, dar nici atât de bun cât se așteaptă piețele în momentul de față și vom vedea ce se întâmplă după. Probabil piețele vor da o direcție imediat după. Ce credeți despre Donald Trump și Jerome Powell? Credeți cumva că Donald Trump în final îl va forța pe Jerome Powell ca dobânda? Din punctul meu de vedere, da, probabil vom avea 3 teri dobândă anul ăsta, cel puțin, cu desigur probabil ceva corecții în piață sau ceva durere, după cum a zis Donald Trump aici. Momentan nu-l interesează partea asta piețele financiare acum, dar probabil va interesa un pic mai târziu. Deci pare că cumva vrea să-i forțeze mâna lui Jerome Powell. Dacă v-a plăcut, aveți butonul de like mai jos, puteți da share și prietenilor pentru a afla mai mult despre spectrul ăsta economic, da? Și desigur butonul de subscribe, like, le aveți pe toate jos și desigur secțiunea de comentarii care vă aparține, să-mi spuneți ce credeți voi că se va întâmpla mâine pe dobânda de referință sau poate mai aveți ceva de adăugat, poate masa monetară M2 ori ar mai fi de adăugat, că e un pic în urcare în momentul de față masa monetară, care multă lume se uită că dacă cumva urcă masa monetară, Bitcoin va urca și el, deoarece există mai multă lichiditate, nu neapărat, poate discutăm mâine pe live și despre asta. Până data viitoare, numele meu Daniel Niță, stay safe, much love, ne auzim mâine pe live, ora 20:00 începe conferința, de fapt decizia pe dobânda de referință, conferința la 8:30, live-ul nostru la 7:30 ora României. Stay safe, much love. Nu uitați că aveți toate linkurile de care aveți nevoie în descriere și vă arăt imediat. Puteți să vedeți aici, aveți Patreon unde găsiți toate portofoliile mele la zi cu toate prețurile medii anunțate în timp real, toate tranzacțiile pe care le fac aici în materie de portofolii sau de trading le puteți găsi aici. Aveți secțiunea de 1 la 1 pe care o puteți activa tot din Patreon. Aveți desigur merch pe danielniță.ro și dashboard-ul foarte important pe danielniță.ro dacă o faceți cont. Puteți avea overview pe toate piețele financiare. Aveți mega discount de 72% la NordVPN aici, pe care eu îl folosesc de foarte mulți ani de zile și mă ajută foarte, foarte mult. Aveți XFI Exchange aici, cripto, tot în descriere, acțiuni, ETF-uri, eToro, portofele reci, trezor, iar Discord-ul găsiți și pe el aici. Puteți intra pe Discord pentru mai multe analize și mai multe conversații. Aveți și Instagram-ul Real Daniel Niță, mă găsiți și pe Twitter, care acum este X, mă găsiți tot Real Daniel Niță, ok? Real Daniel Niță.